Uite 4 tipuri de conținut video pe care poți să le faci pentru afacerea ta. Numărul 1. Clipuri promoționale. Numărul 2. Reel-uri promo pentru social media. Pot fi testimoniale de la clienți, mini studii de caz, unboxing, selecții de la un montaj sau de la interacțiune cu clienții tăi, sau pur și simplu promovarea serviciilor, sau video cu trenduri specifice cum sunt cele de pe TikTok. Numărul 3. Clip corporate sau clip de prezentare servicii, resurse companiei, de exemplu clip video în care prezentăm dotările unei fabrici sau interacțiunea echipei de la birou sau din depozit, cum se desfășoară activitatea de zi cu zi în cadrul companiei sau momentele cheie din activitatea acestea. Și numărul 4, podcast, adică acel conținut video în formă lungă pe anumite topicuri cu invitați care pot fi din cadrul companiei sau din exterior, din cadrul căreia putem extrage short-uri pe care să le folosim în promovare ulterior. Tu de care ai nevoie?